e suficient să fii furnizorul unui client, trebuie să construiești un parteneriat cu el, o relație benefică de ambele părți. Eu sunt Ioana, account manager, și pentru mine fiecare zi la Thermo Express este un motiv de bucurie. Experiența oferită de Thermo Express este unică. Clienții sunt de fapt partenerii noștri. Împreună construim și ne dezvoltăm cu succes afacerile. Asta le transmit zilnic tuturor clienților pe care îi administrez. Thermo Express înseamnă echipă, colaborare și prietenie. Sunt mândră de colegii mei. O companie care își ascultă clienții și angajații este o companie care și înțelege. Despre asta este vorba la Thermo Express.